Chiar așa să... Problema e că nu știu exact ceea ce-mi doresc. De asta trebuie să stau de povești cu mine. Multe. Să-ți vorbești mult. Să te bați singură pe umăr și să spui mă scuzați, credeam că e cineva. Cam așa e ceva. Păi și când faci chestia asta? În momentul în care o să am timp, am spus. Întâlnire la ora 8. Nu încerci în weekend? Trebuie să învăț. Să înveți. Păi, când mai e o pauză, când mai bei o bere, stai de vorbă. Nu, asta nu merge. Îmi trebuie ceva mai mult timp. Mai mult timp? Da. Mai bine murim cu toții, Maria ta. În primul rând să pot să-mi vorbesc, să pot să fiu cinstită față de mine. Mie îmi spui? Grozitor. Îngrozitor. Carmen, mă anunț când stai de vorbă cu tine, te rog eu mult. Bine. Da? Și îmi spui ce ai rezolvat. Ok. Ce ți-ai spus tu, ce ți-ai răspuns tu? Bine. Bine? Promit. Îți țin pumnii. Mersi. Când ai examen? În mai. Mai bine murim cu toții, Maria. Am câteva cărți, așa că nu... Totdeauna sunt câteva cărți între noi și nu știu ce. Mie îmi spui? Asta așa e. Hai că simt pumnii. Până mai stai și de vorbă cu tine și termin și cărțile. Ok. Da? Bine. Rondul de noapte ține pumnii. Mersi mult. Pa, noapte bună. Pa. N-am să vă spun decât 2 cuvinte. Pe ce cuvinte pot eu să vă spun tocmai acum când se termină emisiunea? Ce cuvinte să vă spun atunci când ne gândim la tema emisiunii care a fost în ce ne transformăm noi ca să pătrundem acolo unde nimeni nu poate pătrunde, acolo nici măcar noi nu putem pătrunde. Ar fi să pătrundem creierul nostru. Vai de mine, ce spaimă! Ca și cum am fi intrat pe ascuns în peștera mamutului. Sunt o profesionistă perversă care știe totul. Pune mâna pe telefon și sună-mă la 064 893 893. Ai grijă, sunt o tipă periculoasă de care nu scapi ușor. Sună-mă la 064 893 893. Deci, în concluzie, acum că tot s-a terminat emisiunea, o să o și închei și eu ca să fiu în acord cu ceea ce se întâmplă aici, pentru că nu pot să fac emisiuni de capul meu. Nu, deci, în concluzie, Rondul de Noapte v-a propus o temă îndeajuns de spinoasă, îndeajuns de încurcată, astfel încât să evităm penibila concluzie de la final, care oricum începe cu deci și, începând cu un deci, și anulează sensul. Deci, în concluzie, eu v-aș spune că... Ce v-aș spune? V-aș spune că e foarte frumos să închei așa brusc, fără nimic altceva decât dorința de a face toate lucrurile astea care par ieșite din normă. Nu? Cum ar fi chiar să te duci în mintea ta sau în mintea altuia sau în mintea lui Gigel, să te sperii puțin de el, cum ar veni. Bine, nu te sperii foarte mult, că, Gigel nu știe multe trucuri, dar sunt alții care... Nu? Și cum ar fi să mergem acum să ne bucurăm, să mergem în creierul unui om care se bucură și care dansează. Un om care petrece și care e cu beutură, cu mâncare, cu prieteni în jur. Ce-o fi în mintea lui oare? S-o fi simțit bine? Ce dracu are? Uite că nu prea e bine îmbrăcat, nici tânăr nu mai este și oricum, chiar dacă e tânăr, într-o zi va fi bătrân. Oare ce-o fi în mintea lui? Uite, are o soție, o iubește, aiurea, cum să o iubească? O fi posibil să o iubească? Nu. Ce-o fi în mintea lui? Ia uite, dansează, se bucură, ochii strălucesc, se uită la soția lui și o sărută. Ce-o fi în capul lui? Oare o sărută din interes? Ia uite, îi mângâie și pe aia mici, are și copii. Ce-o fi în capul ăstuia? Petrece? Ce e nebun? N-are examen mâine? N-a avut examene până acum? Nu l-au marcat? Uite ce cearcă ne are. Ce-o fi în mintea lui? Bietul om. Uite, mai și vorbește cu vecinul și râd după aia. Îți nebuni ăștia, ce-o fi în mintea lor? Ia uite, par să înțeleagă foarte bine, parcă ar fi prieteni. Ia uite, se pupă cu mireasa și cu mirele, o fi nașul. Ce-o fi în mintea lui?
Și așa mai departe. Oare ce-o fi în mintea dumneavoastră? Și nu în ultimul rând, oare ce-o fi în mintea mea? Noapte bună!